Ia, zi-mă. Ia, zi. Doamnelor și domnilor, vreau să vă spun că sunt mare de la Onești. Nu ne lasă, domnule, în pace un om care e cu capul nebun de la, nu știu, aduc poliție. Poponar, era Ghiu, nu știu ce este. E la că ce cogne, ia ca, ce. Rușiule, ce-a făcut? Ya că. A avut bani, a avut bani. A avut toți banii. Eu chinați mult femeia asta care o am eu pe Cornelia, vă rog frumos, domnul de la poliție. Vreau să vă spun. Vă rog frumos. De la poliție. Vreau să vă spun, vă rog frumos din toată inima, aveți dumneavoastră, sunteți de la poliție și vreau să vă spun. Aseară a fost o crimă. Era să omoară femeia un om acolo la calea ferată, strada Ozin 28. Cum o cheamă? Este unul, Cum o cheamă? Este unul care a invitat scandalul și asta, care a venit peste femeia mea și a amenințat-o cu bătaie, cu asta, a stricat prin casă pe acolo, a spus că plecăm. Îl cheamă Stan Nicolai. Nicolai, așa, vă rog eu Stan frumos, Nicolai, da. să faceți dreptate acolo și la calea ferată. La calea ferată, vă rog frumos, din toată inima, luați legături, luați măsuri, că omul ăsta nu ne lasă în pace, vă rog eu frumos. Faceți o leacă de ordine pe acolo, vă rog frumos. Sunteți poliții și faceți dreptate, vă rog eu frumos. Și acum îmi caut femeia disperat, că nu știu unde este și vreau să găsiți persoana care este acolo și vă rog eu frumos să faceți o leacă de ordine pe acolo, doamna domnul polițist, vă rog frumos. Da, mă, așa, mă, așa. Vă mulțumesc și sănătate și numai bine, faceți dreptate, vă rog frumos. Cu Stan ăsta, Nicolai. Nicolai. Poponarul.